Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Înainte să continuăm unde m-am oprit ieri, și anume când nu știm lucrurile care pot să ne dea pacea, când nu știm lucrurile care pot să ne dea victoria și izbândă în fața leului care răgnește împotriva ta, împotriva familiei tale, împotriva copiii tăi, împotriva casă ta, împotriva ceea ce este al tău. Dacă nu știm lucrurile care ne dau, ne pun în poziția să fim mai puternici, să fim biruitori. Dacă nu le cunoaștem, dușmanul are un avantaj și profită de ignoranța noastră. E exact cum, de exemplu, în lume, oameni fără, fără anumită morală, înșală pe unii oameni din cauza ignoranța acestor oameni și profită de ignoranța lor. Multe cazuri de escrocherie este totdeauna cineva care profită de naivitate și de ignoranță cuiva. Da? De multe ori am făcut greșeală următoare. Este o greșeală care am făcut des și încerc cu ajutorul lui Dumnezeu să nu mai fac această greșeală. Pentru că atunci când vorbim despre să cunoaștem lucrurile care ne dau avantaj în confruntare cu adversitate, s-ar putea să facem această greșeală care am realizat că am făcut-o de multe ori. Despre ce vorbesc? Hai să citesc în Luca, versetul 28. E când îngerul Gavril este trimis la Maria. Biblia zice așa: îngerul a intrat la ea și a zis: plecăciune ție, care ți s-a făcut mare har. Domnul este cu tine, binecuvântat ești tu între femei. Îngerul vine cu un mesaj din partea lui Dumnezeu, dar la versetul 29, Maria face ceva care de multe ori nu am făcut. Și anume, Biblia zice, tulburată foarte mult de cuvintele acestea, Maria se întreba singura ce putea să însemne urarea aceasta. Ce putea să însemne urarea aceasta. De multe ori am auzit cuvântul lui Dumnezeu sau am citit cuvântul lui Dumnezeu și am considerat că l-am și înțeles. Nu m-am pus în stare unde am început să mă întreb, dar oare ce înseamnă aceste cuvinte? Un lucru trebuie să nu uităm. Biblia e ca o carte, folosesc expresia din Apocalipsa, scrisă pe din afară și pe dinăuntru. Cu alte cuvinte, putem să ne limităm la înțelesul exterior al mesajului, al cuvintelor și să trecem pe lângă ceea ce era esențial și chiar uneori să ajungem să fim confuzi. Hai să-ți dau un exemplu. Scriptura, de exemplu, spune așa despre Domnul Iisus,
când face o afirmație care oameni nu vor înțelege. De ce nu vor înțelege? Pentru că au înțeles doar înțelesul imediat, înțeles exterior, aceea a zis Domnul Iisus. Domnul Iisus este un templu când face această expresie. Zice așa, Ioan 2,19, drept răspuns Iisus l-a zis, stricați templul acesta și în 3 zile îl voi ridica. Și când spune asta este în templu, ei se gândesc că vorbește de templu, pentru că sunt în templu. Iudeii au zis, au trebuit 46 de ani ca să se zidească templul acesta și tu îl vei ridica în 3 zile. Dar el vorba despre templul trupului său. Uite-te aici. Ei n-au înțeles ce a zis. Domnul Iisus nici nu le explică. Nu le zice, stați un pic. Nu înțelegeți că nu vorbesc de clădirea asta. Au trecut pe lângă ceea ce a zis. De fapt, nu și-au pus oare ce înseamnă aceste cuvinte. Imediat s-au dus, nu și-au dat seama că cel care vorbește este proroc, cel care vorbește este Dumnezeu întrupat și că ceea ce spune nu totdeauna trebuie luat imediat la înțelesul exterior. Nu și-au pus în poziția să spună oare ce înseamnă aceste cuvinte? Adică cum adică în 3 zile vei ridica? Oare nu se referă la altceva? Nu. Și nici noi de multe ori nu facem asta. Și trecem pe lângă. Au trecut pe lângă. A trebuit 46 de ani ca să se zidească templul acesta și tu îl vei ridica în 3 zile. Dar el vorbea de alt templu. Deci cuvintele lui puteai să le înțelegi la nivel exterior sau la nivel ascuns, la nivel interior. Și nu vom înțelege multe lucruri care Domnul Iisus le spune. Pentru că ne vom limita la înțelesul exterior, pentru că nu avem această atitudine care o are Maria când zice, Maria se întreba, oare ce înseamnă aceste cuvinte? Oare ce înseamnă ceea ce citesc? De aceea Biblia trebuie și citită ca să știi conținutul și studiată, dar și trebuie să medităm ceea ce citim. Și o dimensiune a meditării este oare ce înseamnă aceste cuvinte care le citesc. Pentru că slava lui Dumnezeu stă în ascunde lucrurile. Și sunt lucruri ascuns chiar în cuvintele, în modul cum vorbește. De aceea anumite lucruri nu le vom cunoaște, nu le vom înțelege, dacă nu stăm să ne gândim oare ce înseamnă aceste cuvinte. Ca să descoperim și lucruri care sunt ale noastre. Să cunoaștem ce ne poate da pace, să cunoaștem lucrurile care azi, nu mâine, azi, pentru că sunt deja făcuți, sunt deja câștigat la cruce de Domnul Iisus, sunt deja la dispoziție, doar noi să le cunoaștem azi. Ce ne-ar putea da un avantaj? Să învingem leul care răgnește împotriva noastră. Dumnezeu să te binecuvinteze.